Ok, salutare lume! Aici Alex, da. Am revenit cu un nou episod. De fapt, primul episod din Skywars. Da, o să încep o serie de Skywars. Și Boxy joacă, dar acum îi AFK, adică nu îi pe net. Probabil săracul. Tu-ți gâții mătii. Dar nu-i bani. Gata să avem aici. Deci dacă terminați parcurul ăsta, cum o să-l termin eu, de 2 ori l-am terminat. Bam! Da, vedeți? Adevărat, să nu mai dea, că vreau să fac parcur. Opa, fiați atenți aici și opa! Pe zombie. Opa, a venit unul cu sabie de diamond și ne-a liniștit. Păi nu? Aha. Nima, frate, că te rog. Morea fraier. Dar undeva pe mapă e Diamond Sword. Și m-a dus să caut. La plecare în Turcia. Mamă, ce noroc am. Nu, hai de pe aici. Da, și sunt diferite panouri care scrie free. Uite cum e ăla. De fapt acolo nu scrie free, o să e țeapă. O să scrie țeapă. Fiți atenți. Vedeți țeapă? No. I like it, I like it, I like it, monkey funky. Opa, pe aici. Ușor, opa. Așa. Uite pe aici, o luăm. Parcură, mult. Da, nu mai aveam care. Dar nu-i bai, revenim. No bun. No bun. Hai da. Hai da. Aici să vă arăt un ăsta, stați așa. Uite pe aici. Care, nu o să vă zic ce vă dă, dar... Oh! Pachet. Da. No, bun. Gata. Bun, aici. Uitați-l. Deci dacă cum vedeți, scrie free. No, bun. Și după ce ați luat unul se reîncarcă, e infinit, cum ar fi. Cum mai zice pește. Pe undeva să... boost, dar trebuie să căutăm. Așa. Deci, stați așa. No, bun. Mă doare în cur de eventul lui. No, caut iteme. Ce-i gura măsii? Nima, ni, acum eu sunt victima, de ce? De ce? Like a boss. No.
aici, ok. O să începem de aici parcurul. Dă-l dracu pe ăla. Vedeți? Bam. De aici și-am. No, bun. Opa, așa. Pe aici am. Unde am mai fost. Dar tot nu-mi pasă, eu tot o iau pe aici. Să mai cad odată la parcur. No, bun. Haideți pe aici. Niciodată n-am fost pe aici. Sau parcă aici am... Da. Nu. Încercăm data viitoare. Data asta vă zic că o să trec. 100%. N-am zis că trec asta, am zis cealaltă. Nima, frate. Ni. Tu las că mănânc. Dar mi-e foame și mie. Opa. Se enervase domnul Creeper. No. No. Bă, fi rar al dracu. No. Stați așa, bere puțin. Gata, berebeul. Să începem din nou. Bam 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 bam. Să începem dos. Am revenit. Băga-mi-și piciorul. Prost. Din nou. Forța. Nu m-a luat. Dar o să mă ia, nu. Păi nu. Mă enervează că habar n-am de unde au luat ăștia. Și vreau și eu. Cred că sau și-au dat iteme. Că unii am văzut că pot să zboară. Nu. Tu-s viața. De ce ID de Skype sau MES? Atunci pe mine nu mă ia că sunt boss, like a boss. Pe mine nu m-ați luat. No! Au pus stăpânire pe bila mea. Cu farină. Gata. Băga-mi și piciorul în toți. Mătii. Din nou. Like a boss. Am avut puțin la că tot nu v-am zis, mi-am luat și calculator nou. Ha, fraierilor, care ziceați că am calculatorele piatră.
Nima. Ni. Fraier. Unde ne ducem? Pe aici așa. Da, deștept sunt. Mamă, cum a trecut săgeata aia. Am și piciorul în el. Am mai venit. Nu merge. Nu. Nu. Serverul acesta nu-i de premium. O să vi las în descriere. Habar n-am adresa lui, dar o să mă uit. Dar nu-i bai. Aici. Mi. Nu! N-am băgat sprint. Te pariu că vi-l trec acum? No, bine. Ha, da. Mai filmez decât asta, atât. Dacă o să trec sau nu. No, bun. Așa, gata. Atât. Mamă. Din nou parcurul extrem. După acest parcurs voi închide filmarea. Da. Cam atât pentru azi. Bye bye.